v-am găsit la un nou videoclip aici, împreună cu Sebi, de Sam, mă rog, o nouă serie. El, încă eu nu mi-am făcut Skype, el are la mine place Skype-ul, așa că nu o să se audă telefon până o să fac eu cont de Skype momentan. Mi-a scris el salut acolo, foarte mișto, în stânga sus. Acum să mergem la Tracker, pentru că ăsta este jocul. Trebuie să-i fac și eu deja am ce vreau să fac mai important. E mesajul. Vreau să vă zic că dacă intrați pe Facebook, Alexandru Caragea Oficial sau Caragea Alexandru Oficial, o să găsiți pagina pe care o să dați chestii, Turn off the radio right now. You might find this a little disturbing. It's rock and roll, but not as right. It doesn't suck ass. The old rock and roll would have. You're on Radio X, the alternative, and I'm your host, Sage. I hope you all die. Să mergem la Tracker. O să facem așa. O să, momentan, pentru că... Dar de fapt nu. O să facem 2 sau 3 curse pe videoclip. Dacă mai aveți voi idei, lăsați-mi în comentarii ce să facem aici. Iar dacă vreți să jucați cu mine sau cu Sebi, trimiteți-mi un mesaj privat. Deci privat. Și eu o să vă dau numărul meu de telefon sau al lui Sebi. Da. Să ne punem benzină în mașină. A luat foc, a luat foc, a luat foc. Nu! Bă, abia și-a preparat-o. Nu mai. Cât de aproape eram. Încă o dată. Da, de fapt am zis, dacă vreți să faceți ceva, o să intrăm pe alt server, care e el mai nasol, dar pe ăla putem să facem pe principal. Dar nu o să jucăm pe ăla pe principal, pe ăsta o să jucăm. Dacă vreți să jucați și cu noi, vă lăsăm să jucați pe ăsta. Da. Pagina v-am zis-o. Bă, taci mă cu serverele acum. Auleu. Hai t/work. Bă, hai să mergem să mâncăm. Vreau să strângem 10 like-uri pentru primul videoclip. 10 like-uri vreau să strângem. Deci vreau 10 like-uri la acest videoclip. t/work. 3 cigarettes in the ashtray. It may be fun for a while, but someone's gonna feel left out. Bă, uite la pune cursa Comerence.
Și ce? Ai pus comerence? Well, I love a rainy night. Mă rog, A rainy night. știi engleza mea. Feel the thunder, watch the lightning when it lights up the sky. Da, în fine. You know it makes me feel good. Well, I love a rainy night. Such a beautiful sight. I love to feel the rain on my face, taste the rain on my lips. In the moonlight shadows. Showers wash all my cares away. I wake up to a sunny day, 'cause I love a rainy night. Yeah, I love a rainy night. Pe celălalt server o să Well, I love a rainy night. Well, I love a Și rainy o să night. jucăm și cu pui dacă vreți, dar nu o să I fac love a serie, rainy deci night. I love a rainy night. I love to hear serie nu o să thunder, fac watch the lightning serverul when it celălalt, lights up doar the sky. serverul You acesta. know it makes Să me tragem pe feel dreapta și good. să-l așteptăm pe Well, I Mr. love Sebi, a care rainy uitați-l night, acolo în such a colțul beautiful stânga. sight. I love Vine to el foarte feel șmecher și rain merge on ca my să râpă și am face, pornit. taste the rain on my lips. Urcă la deal, In the urcă la moonlight deal, shadows. deal, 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 deal. Urcă Put la a deal. song in this heart of mine. Put a smile on my face every time, 'cause I love a rainy night. Haide la deal, acolo. Yeah, I love a rainy night. Bam! Oh, I love a rainy night. Sper să nu de... Dar de fapt, Yeah, stai, I love Sebi, a rainy night. Sebi, când ești în timpul muncii și dai, și de exemplu nu te omoară, dă cu tirul peste tine, poți să dai /cal 112. Showers wash all my cares away. Dacă unul te omoară I și wake dai up el to în timpul a muncii, sunny day, 'cause poți să I dai love Oh, what a /cal song! You know, one of the 112. things about country music fans is we don't like people telling us what to do. First, they take away my cigarettes, my guns next, then my radio, and then my battery-operated love machine. It takes quarters. See it in my eyes, yeah, I love a Și rainy ăla night. dă cal 112, vine poliția. It's not a car, it's an iron horse with a drinking problem. Uite, aici K-Road. s-a blocat Sebi, prima... Does that make you want to square dance or just load up a rifle and kill some S-a blocat idiot? Sebi acolo cu tirul și nu mai putea să iasă. Vai, ce e aici, Dear Red blocat și Beowulf, trafic. I declare, those were the original cowboys. Hey, hey, good looking. What you got cooking? How's about cooking something up with me? Ah, da, ce vreau să zic. Am ajuns la checkpoint. Don't you think maybe we could Ah, dar find trebuie să ocolesc. us a brand new Vezi că trebuie să recipe? ocolești. Treci tu, gunoierule. I got a hot rod Ford and a $2 bill, and I know a spot Știu. right over the hill. There's soda pop Cam and a agresiv. dancing spree. So if you wanna have fun, come along with me. Say, hey, Eu mă întorc good înapoi looking. la... What you got cooking? How's about cooking something up with me? Fă stânga și iară stânga. Ah, da. Să nu zici că ai căzut exact acolo. Ai bubuit? Hai. Aprindeți farurile, Diu. Că s-ar putea să nu le-ai aprinse și îți dă amendă. Ah, ce vreau să vă mai zic? Că am făcut-o. Ah, ba, nu. I'm free and ready, Vreau să vă mai so zic we can că go steady. o să jucăm doar cu un singur abonat. Saving all your time Dacă for vrea me. să intre pe serverul ăsta, pe serverul ăsta I know pe care ne I've been jucăm, cooking. de
exact, nu vă dau eu să ne lăsați voi numerele voastre de telefon. Pentru că mai au să începeți. Dar e gustat, dar nu-mi place aia. Și bonusul o să înceapă, sunt sigur că măcar unul o să fac așa. Deci eu i-am dat numărul de telefon. Și după aia, după ce l-a aflat, el începe: vedeți că numărul ăla de telefon îi. Și nu-mi place, frate. K-Rose! Because if you spend more time with farm animals than your wife, you'll have a lonely heart and a nasty infection. Adică în cantonament la fotbal, da, I făceam keep și moving eu on, you know. de-astea. After someone's gone and died on me, I have to leave a place. Sometimes under cover of darkness, having changed my name. Juice wrote this track about me, Queen of Hearts. I've had my heart broken. I've been played with. Abia acolo ești. Dar ești cu puțin în spatele meu. Eu am ajuns la bază. La bază. Da, cu tiriști. Mi-a dispărut mașina. ...707. Scuzați, mai iese de câteodată de pe server și chestii. Bă, vino încoa, că am găsit mașină, vino încoa. Sebi, vino la bază, că am găsit o mașină. Și vino încoa să ne plimbăm, să luăm mașinile alea mișto, să le arătăm și noi. Vino încoa. Da, nu sunt nici foarte Da, noi mai punem mașinile alea ca să nu ne consumăm motorina. Uite, bă, pe aici trebuia să vin eu și nu știam. Pe bune. Pe aici trebuia eu să vin și nu știam. Bă, am luat-o bine, nu? That was Juice Newton. Did you know they named orange juice after her? Fugi! Ba nu! Trebuia să mor! Bă! Da. Eu nu. Stai. Bă, așteaptă-mă, mă. Hai, mă. Gata, a murit. Get out of the way!
Eu mi-o iau pe a mea. Ia stai un pic. Ce trebuia să văd ca să văd cât respect am? Ce trebuia să scriu? A, mai am abia respect 2 din 6. Taci. Get out of Stai. my way. Gata, am luat-o. Am găsit-o. Că mergem acolo, nu? Am deschis-o. Am intrat cu gâul. Bă, dă-te jos. Că eu continuu. LOL, eu am un popche. Da, chiar am uitat să aprind să fac. Gata. Hei, care ar fi? De ce? Tu ai zis că e Phoenix-ul. Mergem la tracker înapoi. Mergem la tracker înapoi. Mijloc ai pus. Cum te poți șeri? Băi, eu am o mașină finuță, băi. Nu te-l pula ce face pe acolo pe față. Aha, vină tu după mine. Nu uitați, dacă vă place seria, apăsați pe like. Dacă vă place episodul, apăsați butonul de like. Pentru că văd că mi-apreciați ca și chestii. Eu am luat din plin. Bă, Sebi! Stebi, stai! Cum pot să văd unde e un ăla de reparat mașini? Că nu mi-arată. De reparat mașini, unde e? Că nu mi-arată.
aceasta la dispoziție. Hai, mă, dă-te jos. Băi, mașina mea! Idiotule! Mașina lui Sebi se răstoarnă foarte rapid. În curbe. Yes, people, that was a Blood Sister classic track. You know, kind of thing you would do, you know, Marshall, if you ever did anything apart from smoking the ganja all day. That's a Yo, my banger goodness, right I'm here. All you ballad out there, Lone Rasta, wake up! Da. Eu mai am puțin și Time dau for foc, you all to sper să get ajung very heavily întreg la- caged. Apart from Johnny, he's going to have a cup of tea. Just tea. He's no Rasta. Da, dar primesc și mi-au... Yeah, man, it's Twist and the Maytals, and now it's all about Kingston, and it's Yeah, cool runners, man. copyright. They say Jamaica, no problem, you know? Nu! Dude, te rog, dude! Sebi a sărit de două mașini, ca mi-ai zis. A călcat două mașini! Gata, mi-am făcut mașina. L-a reparat pe aici. Am intrat și ies iar. De ce? La ce? Vin să te iau? Da. Hai după Sebi, că l-am făcut pe Sebi. Iervă. Uite, frate, la ce oameni! Veni iar să reparăm după aia. Bune. Vreau și eu. Ce? Ah. Unde ești? Unde ești? A, uite-te în spatele tău.
Păi da, dar iau foc. Rastaman, Rastaman. Dennis Brown is coming at you. Fighting oppression. A beat like me. Having to spend time with this square. În realitate, sigur semn, în realitate. Lasă-mă, faci. La spălătorie. Năciorilor, nu mai. Am văzut, acum mergem la reparare. Tof! Da, exact, dacă ajungem. Hai că am ajuns. Uite, frate, cum se niște împing! Intrați-o, da... Scuzați! Scuzați! La benzinărie de la tractori? God! Stai că pui toți ăștia. În sfârșit! Unde-i, frate, cum se bagă? Doamne! Ferește și păzește de oameni ăștia! Uite-i, frate, dar se spawnează! Eu sunt bucuit într-un. Doamne, să facem așa până la anul viitor. Am reușit! O mașină întreagă! Nu! Mi-a pulit-o, cred. La benzinărie? Best in reggae from Kingston, Brixton, and Liberty City, all the way to San Andreas. Asia, West. Ai ieșit de pe server? Yeah, Marshall. Don't tell me you're fighting for revolution by sitting around all day smoking herb and not making Mergem any la music, man. tracker pentru ultima Well, dată. it's like how you mention it. That sounds like a good idea. Eh? Mi-am pulit mașina. La tracker am ajuns aici. From the rhythm to the road boys, mashing up to them. We got to keep this music going. Cam atât pentru acest videoclip. Sper că v-a plăcut. La revedere!